Viorica Martin, de 82 de ani, și soțul ei, de 87 de ani, au trecut ieri noapte prin clipe de coșmar. S-au trezit luați la bătaie în somn de un minor care a intrat peste ei în casă. Ambii și-au pierdut cunoștința, iar când s-au trezit, tâlharul plecase deja cu banii pe care îi aveau pe masă. Am trezit cu un zgomot și m-am așezat în fund, în pat, pe studio. Și m-am trezit cu un pumn. Sau ce știu eu, că uitați în ce hal sunt, după ce m-am lăsat pe spate lovită fiind, după asta mi-am revenit așa, nu pot să-mi dau seama de câtă vreme a putut să treacă și m-am tras pe marginea patului. Trăgându-mă pe marginea patului, am simțit așa pe cămașa de noapte, cald pe mine și în gură. Și era numai sânge. După ce s-au dezmeticit, octogenarii tâlhăriți au sunat la poliție. Oamenii legii l-au prins pe răufăcător la ieșirea din județ, minorul cu antecedente penale, încercând să-și piardă urma. A fost prins de colegii noștri de la IPJ Gorj și colegii în orașul Baia de Arama. Minorul acuzat de tâlhărie a fost dus în fața anchetatorilor cu propunere de arestare preventivă.